Jocurile Olimpice au devenit o arenă în care sunt reprezentate realizările naționale, iar acestea ocupă un loc important în viața tuturor locuitorilor planetei, contribuind la răspândirea olimpismului, dar și a unității oamenilor. Jocuri Olimpice. Aceste două cuvinte sunt cunoscute în toate colțurile terei. Jocurile Olimpice rămân a fi o sărbătoare mondială a tinereții, a frumuseții, dar și a desăvârșirii fizice. Jocurile Olimpice vor rămâne o arenă unde omul incontestabil demonstrează rezervele puterii sale, confirmând că nu există o limită a posibilităților umane. Nu este întâmplător nici motoul olimpic, Sitius, Altius, Fortius, mai repede, mai sus, mai puternic. Emblema Jocurilor Olimpice, cele 5 inele îmbinate, simbolizează prietenie, frăție, legătură trainică a celor 5 continente. Cei care vor să apară sub drapel olimpic vor arăta nu doar lupta pentru recorduri sportive, ei vor demonstra prietenia popoarelor, care trebuie să fie indisolubilă, cum este lanțul acestor 5 inele luminoase. Stimați participanți, la manifestarea de astăzi îi avem ca oaspeți pe președintele raionului Hâncești, domnul Grigore Cobzac. Domnul Nicolae Ambrosi, președinte a Comisiei Știință, Educație și Promovare Olimpică a Comitetului Național Olimpic, directorul Muzeului Olimpic. De asemenea, și purtătorii făcliei olimpice de la Jocurile Olimpice din Moscova 1980. Dumitru Pendus, Ion Lisenko, Teofil Mardare, Alexandra Ierhan, Ion Masco, Nicolae Ursu și domnul Vladimir Blișceac. Cuvânt de salut se oferă președintelui raionului Hâncești, domnului Grigore Cobzac. Dragi participanți la deschiderea sezonului de sport, la începutul sezonului olimpic, dragi copii, părere de rău mă adresez așa, pentru că cei maturi, iarăși cu părere de rău, nu au susținut evenimentul de astăzi și preponderent aici sunt copii în piață. Dar cred că asta de undeva este și mai bine. Vreau să vă felicit cu o asemenea sărbătoare și să vă urez ca dumneavoastră, pentru mulți, ziua de astăzi să fie ca un început în sport. Din experiență vă spun că cei care, odată începând să practice sportul, ei se îmbolnăvesc de aceasta pentru toată viața. Și ce este important, că este valabilă afirmația mea pentru toate vârstele, fie încep acum, la vârstă școlară sau vârstă de grădiniță, fie încep la 50 de ani, la 60 de ani, pentru sport niciodată nu este târziu. Sperăm în timpurile de criză care le trăim astăzi, criză politică în primul rând, ieșirea, mulți o caută în împrejurul unei idei naționale, unei idei care să îi împace pe toți, toate păturile sociale și pe toți politicienii. Cred eu că sportul ar fi o asemenea idee și este, cred eu, care ar fi o activitate acceptată de toți și, în primul rând, datorită faptului că are reguli clare, bine stabilite, unde decide cronometru, unde decide kilogramul ridicat și așa mai departe și așa mai departe. Și tradiții bogate sunt în acest sens. Iată de ce cred eu că noi ar trebui la toți politicienii noștri să le recomandăm să se ocupe
cu sportul și în toate anchetele unde participă ei la funcții publice să indice s-au ocupat sau nu s-au ocupat cu sportul. Vorbesc la modul cel mai serios. Vreau să-i salut în această piață pe participanții la stafeta olimpică care a fost în 1980, mulți dintre dumneavoastră atunci cred că nici nu erau născuți, dar priviți la dumnealor cum ei și-au păstrat frumușei uniforma de atunci și pot să vă spun că chiar discutând acum înainte de asta, ei au în memorie toate amintirile din acele zile, din acele clipe, acel kilometru parcurs și cred eu că au fost marcați pe toată viața. Încă o dată vreau să-i salutăm și să le dorim succes și să fie fideli sportului până la adânc și bătrânețe. Vreau să vă spun că ceea ce am vorbit de consens național mai sus, la nivel de raion, noi chiar avem o bună înțelegere practic cu toate autoritățile locale nivelul 1, nivelul 2. În acest sens eu vreau să vă asigur că se depun eforturi comensurabile desigur cu posibilitățile financiare pentru ca să sprijinim sportul și să-i dăm un impuls care, eu aș spune, care să nu fie caracterizat numai prin realizările care le avem noi la acei sportivi de performanță, dar noi avem așa ceva, voi vorbi ceva mai jos, dar și cu acele cifre care vorbesc despre participarea în masă la măsurile sportive, ca spre exemplu cea de astăzi. Dragi copii, pentru dumneavoastră cred că un exemplu în acest sens pot fi acele realizări și acei sportivi care astăzi au performanțe de acum, care au trecut de granițele statului nostru tânăr, care sunt recunoscuți de acum pe arena internațională. Eu pot să vă spun că sarcini depuse care și le-au asumat ca și obiectiv unii antrenori și unii sportivi din raionul Hâncești sunt dintre cele mai ambițioase și sunt legate nemijlocit de cea mai importantă competiție sportivă, Jocurile Olimpice. Și iată, chiar la acest capitol aș vrea încă o dată să fac o paralelă cu treburile publice sau cu treburile din politică. Noi avem exemplu în sport atunci când practic resurse financiare minime, eu aș spune că era lipsă de resurse financiare și de condiții, dar grație acelor persoane care au fost fidele cauzei sportului, care au fost, eu spun, au dat dovadă de, nu este bun cuvântul fanatism, dar devotament până în detrimentul și familiei și sănătății. Și iată că în rezultatul acestor eforturi, grație unor persoane foarte concrete, noi avem astăzi sporturi care, repet, sunt recunoscute. Școala din Hâncești, din raionul Hâncești, este recunoscută pe arena internațională. Eu vorbesc aici, în primul rând, de lupte. Mai recent, mai nou, vorbesc despre box. Nu aș vrea să menționez, să vorbesc nume anume, ca să nu obișnuiesc toți cei care se ocupă astăzi, pentru că noi avem mai mulți antrenori și entuziaști care se ocupă nemijlocit de aceste sporturi, dar vreau să spun că grație lor noi astăzi avem realizări, fapt pentru care îi felicit și le doresc succese. Dragi copii, astăzi veți parcurge o cursă de aproximativ 2 km. Este important participarea. Cred eu că pentru mulți dintre voi este important nu numai participarea, dar și cine va fi primul. Și ce îmi rămâne să vă urez? Să biruie cel mai puternic. Vă urez succes! Vă mulțumim! Cu un cuvânt de salut vine președintele Comisiei Știință, Educație și Promovare Olimpică a Comitetului Național Olimpic, domnul Nicolae Ambrosi. Stimate domnule președinte al Raionului Hâncești, stimați organizatori, profesori ai domeniului culturii fizice și sportului, dragi
sportivi participanți la acest eveniment.